different. Hydros has only 3,000 people, but many tourists from all over the world because Hydros voted one of the most beautiful islands in all of the planet by an American magazine a few years ago. The occupation of the island. Los traen los barcos que vienen de la península de Veracruz y el puerto de Pérez. Agua potable. Todas las mucho cuidadito. Vamos por aquí. Vamos hasta... Come on, madam. Yes. Up on there. Okay, no problem. Sorry, Morris. He said he forgives you. Okay. All right. Ναι, είδα το Egg Mocht που είναι πολύ ωραίο με ένα πολύ μεγάλο νίκη. Οπότε τα πρώτα μέρη που συναντούσαμε ήταν αυτά. Παραλία της Greu o duci. Intra am avut și stat, pentru că v-am zis în trecut, insulele erau separate, fiecare livrea pe lui. Da? Și pentru că au avut atât de multe nave, au avut și propriul lor stat. Vedeți cum arăta? Și a rămas până ziua de azi steagul local. L-ați umanizat, nu l-ați răit. Unde la creată? Έλα μωρή, καλά κόπα. Στο νοσοκομείο δίπλα. Πού είναι το νοσοκομείο? Care este acolo sus, dar se plătește o taxă, cine vrea după aia, la obiecte bisericești, bineînțeles. Haideți să vedem
uite, face donație, da. Deci lumânări puteți să puneți aici, la vișta mulți în același loc. Ce au ei aparte, măslinele și cu piatra aia de presau, la rece, da? Deci presoare la rece, piatra. Acum, bineînțeles, că au alte tehnologii. Adică nu mai aștept la ieșire de fiecare dată.